imaginea pe care o avea în cap idealizată a partenerei a fost coruptă. Coruptă de realitate, bineînțeles. Însă această discrepanță nu o poate tolera. Pentru că am auzit de multe ori spunându-se să-i băgăm mințile în cap narcisicului sau să-i spunem cum stă realitatea, că poate se trezește. Este extrem de important să înțelegeți că această fantezie pe care o au atât borderline-ul cât și narcisicul este menită să protejeze. Nu sunt grandioși și nu-și imaginează că sunt speciali din maleficitate, ci eul lor interior a fost atât de umilit, atât de jignit, li s-a negat dreptul de a exista într-un mod vădit, li s-a spus mai bine nu existai sau mai bine nu te aveam sau din cauza ta nu pot să-mi trăiesc viața sau o grămadă de alte lucruri care au produs o rușine existențială până la nivelul la care nu au dreptul să existe. Și odată existând, dar neavând dreptul și fiind pedepsit sau certat pentru asta, mecanismul compensator este să creeze acea grandiozitate, acea fantezie a unicității, pentru că este singurul lucru care le justifică existența. Este singurul lucru pentru care merită să fie în viață. Și această rupere dintre nu merit să fiu în viață, dar fantezie, este sigilată foarte puternic. Iar orice tentativă de a aduce realitatea în această fantezie, pentru ca să-i aducem pe acești oameni înapoi din fantezie în concret, pe lângă faptul că este menită eșecului, pentru că respingerea va fi foarte mare și tendința de a evita și de a nu intra în contact cu realitatea este la milisecundă, cu o amplitudine emoțională și psihică extrem de puternică. Dacă sunt luați prin surprindere și se produce acest minim contact cu realitatea, este devastator. Devastator la modul cel mai serios. Nu exagerez când spun asta. Este echivalentul cu moartea pentru ei, pentru că dintr-o fantezie, ca și cum v-ați uitat la film, la un film care vă arată tot ce vă doriți și vă place atât de mult și dintr-o dată cineva vă smulge de la film și vă aruncă într-o zonă de război cu noroi și cu foamete și cu toate cele. Adică trecerea este în poli opuși, este dramatică și nu este suportată de creier. Tocmai de aceea, de cele mai multe ori se produce această retragere, această stare temporară de personalitate evitantă în care efectiv stau ca într-un cocon și își reconstruiesc fantezia. De data asta fac o fantezie diferită, dar este necesară pentru ca să rămână în viață